seara, sunt Valeria Capra și vă prezint știrile Pro TV, iată care sunt cele mai importante evenimente ale zilei. Moldovenii care se întorc din sudul Africii, unde a fost depistată noua variantă a coronavirusului, vor fi plasați în carantină, iar străinii care vin din regiune au acces interzis în Moldova. Rând pe rând, țările europene introduc restricții și își închid granițele din cauza noii tulpini. În Moldova, mutația nu poate fi depistată pentru că nu avem specialiști instruiți. Cu cât mai mari posibilități și mai repede o să putem citi tulpinele, cu atât mai ușor o să ne fie să facem pronosticuri. Moldova Gaz a inițiat o anchetă internă pe numele mai multor angajați ai întreprinderilor de distribuție după ce 10.000 de metri cub de gaz au fost incluși în facturi, deși nu au fost consumați. Telefoane, ceasuri scumpe, arme și bani. Asta au ridicat procurorii din casa fostului șef al MOL Telecom, suspectat de îmbogățire ilicită. Noua variantă a COVID-19 Omicron, care se răspândește rapid în toată lumea, nu poate fi depistată în Moldova. Deși despre secvențierea virusului în laboratoarele ANSP se vorbește încă din vară, procesul nu a fost demarat nici până astăzi. De câteva săptămâni, autoritățile spun că specialiștii sunt încă la etapa de instruire. Experții în sănătate publică avertizează că lipsa informațiilor despre tulpinele circulante ar putea provoca un nou val de infectări. Specialiștii din cadrul laboratorului unde va fi utilizat secvențiatorul sunt la etapa de instruire și implementare a metodei cu ulterioara instruirii referitor la analiza secvențelor, o instruire în bioinformatică. Dar despre faptul că specialiștii sunt instruiți, autoritățile din sănătate vorbeau încă din luna octombrie. În săptămâna curentă au loc acele instruiri și pregătiri a personalului. Au mai trecut câteva săptămâni, iar când secvențiatorul donat de UE și OMS a ajuns în Moldova, responsabilii de la Agenția Națională de Sănătate Publică au anunțat din nou că angajații iau lecții despre cum să depisteze noile variante ale virusului. Ce durează atât de mult instruirea? Fiindcă abia câteva zile în urmă el a fost instalat, urmează ca să vină specialiștii care au instalat echipamentul pentru a instrui specialiștii noștri. Așadar, nu este clar cât vor mai dura instruirile pentru ca specialiștii ANSP să poată depista noi tulpini ale coronavirusului, cum ar fi cea depistată în Africa de Sud, Omicron, care se răspândește rapid în Europa. Tulpina Omicron are peste 50 de mutații. Deci cu cât mai mari posibilități și mai repede o să putem citi tulpinele, cu atât mai ușor să ne fie să facem pronosticuri. Secvențierea noii tulpini este importantă pentru ca responsabilii din sănătate să știe cât de contagioasă este mutația și să evite un nou val cu recorduri de infectări. O să avem o creștere rapidă de cazuri noi și ați văzut deja, sunt diagrame care arată pe cât de repede crește numărul de cazuri noi cu tulpină nouă. Sistemul nostru medical nu este deja foarte epuizat, nu este pregătit pentru un nou val. Noi abia ieșim din valul 4. Vara trecută, când varianta Delta a luat amploare în toată lumea, autoritățile din sănătate de la noi au trimis teste unui laborator din Germania. După câteva săptămâni de așteptare, specialiștii germani au confirmat prezența tulpinii Delta, dar la acea vreme, deja în Moldova, numărul infectărilor și al deceselor creștea, iar țara s-a pomenit în fața unui nou val al pandemiei. Moldovenii care se întorc din 8 state din sudul Africii vor fi nevoiți să stea în carantină timp de 14 zile din cauza noii tulpini. Măsura este valabilă pentru cetățenii noștri care vin din destinații precum Mozambic, Malawi, Namibia și alte 5 țări. Carantina va putea fi întreruptă în cazul în care testul efectuat în a 7-a zi de la întoarcere va fi negativ. În același timp, autoritățile au decis că străinii care vin din sudul Africii au acces interzis în Moldova. Noua tulpină se răspândește cu o viteză uluitoare în toată lumea. Botswana a ajuns deja la 19 cazuri, iar în Europa, varianta a fost depistată în Olanda, Marea Britanie, Germania, Italia, Austria, Cehia, Danemarca, Belgia și Scoția. 13 cazuri de contaminare cu Omicron au fost înregistrate în Portugalia la jucătorii unui club de fotbal, după ce unul dintre fotbaliști a fost recent în Africa de Sud.
După ce Africa de Sud a anunțat că a descoperit noua variantă a SARS-CoV-2, lumea a fost cuprinsă de panică. Omicron prezintă un risc foarte ridicat la nivel mondial, a avertizat astăzi Organizația Mondială a Sănătății, care subliniază că există numeroase incertitudini cu privire la pericolul pe care îl reprezintă și la transmisibilitatea acesteia și că până în prezent nu s-a raportat niciun deces din cauza variantei Omicron. Based upon the information that we have, particularly from South Africa, they have advised WHO that this variant should be classified as a variant of concern. Între timp, tot mai multe state europene confirmă cazuri de infectare cu noua tulpină. 13 cazuri au fost depistate la jucătorii de fotbal de la clubul portughez Belenenses Sad. Unul dintre fotbaliști a fost recent în Africa de Sud. Pe de altă parte, 6 cazuri ale variantei Omicron au fost depistate astăzi în Scoția. Ca să reducă riscul de răspândire, Israelul a luat decizia extremă și a închis de astăzi granițele pentru toți cetățenii străini. Și în Marea Britanie, care a înregistrat al treilea caz de infectare cu noua variantă de coronavirus, se impun noi reguli sanitare. De mâine, măștile de protecție devin din nou obligatorii în magazine și în mijloacele de transport în comun, iar cei care intră în regat trebuie să se testeze. We're not going to stop people traveling, but we will require anyone who enters the UK to take a PCR test by the end of the second day after their arrival and to self-isolate until they have a negative result. Guvernul Africii de Sud a criticat restricțiile sanitare stricte impuse călătorilor din Africa de Sud. The reaction of some of countries in terms of imposing travel bans and such measures are completely against the norms and standards as guided by the World Health Organization. Many of the countries which have come with this kind of draconian reaction are themselves battling with a fourth wave. Medicii sud-africani care tratează pacienți infectați cu Omicron își îndeamnă colegii străini să nu intre în panică. Looking at the mildness of the symptoms that we are seeing, currently there is no reason for panicking as we don't see severely ill patients. I also checked with the hospital, some of the hospitals in my area. And one of the biggest hospitals, they only have one patient currently that's COVID positive on a ventilator, and they don't even know whether it's COVID, it's Delta or whether it is Omicron. That's been created currently out there in the media and worldwide. Doesn't correlate with the clinical picture. OMS a anunțat că testele PCR sunt în continuare eficiente în detectarea noii variante Omicron a coronavirusului SARS-CoV-2 și sunt în desfășurare investigații pentru a determina dacă această variantă are vreun impact asupra celorlalte tipuri de teste, în special testele antigen rapide. Moldova Gaz a inițiat o anchetă internă pe numele mai multor angajați ai întreprinderilor de distribuție a gazelor după ce 10.000 de metri cub de gaz au fost incluși în facturi, deși nu au fost consumați. Într-un comunicat emis de companie, se spune că în timpul unui audit s-a stabilit că unii dintre angajați, folosindu-și statutul de serviciu în interesele financiare personale, au inclus 10.000 de metri cub de gaz în baza de date și, ca urmare, în facturare. Astfel, consumul pe luna octombrie urmează să fie recalculat, iar persoanele responsabile vor fi pedepsite. Nu am reușit să aflăm despre ce distribuitor este vorba, deoarece șeful Moldova Gaz nu ne-a răspuns la telefon. Vineri, Guvernul Republicii Moldova a transferat companiei Moldova Gaz 1,4 miliarde de lei din bugetul de stat pentru ca întreprinderea să achite datoria acumulată pentru luna octombrie și jumătate de noiembrie către Gazprom. Deputatul Pazdan Perciun, Vladimir Odnostalco, de la Blocul Comuniștilor și Socialiștilor, dar și fostul deputat al platformei DA, Liviu Vovc, sunt invitații emisiunii În Profunzime din această seară. Lorena Bogza va discuta cu ei, printre altele, despre proiectul de lege care a anulat micșorarea vârstei de pensionare. Emisiunea începe imediat după jurnal și va fi difuzată și live pe site-ul protv.md. Continuăm cu un moment periculos surprins pe o șosea din Strășeni. Un șofer a fost cât pe ce să lovească un biciclist și părea că o face intenționat. Cum a reacționat ciclistul și ce spune poliția, aflați la știri. Materialele adunate în cazul pitbullului împușcat în parcul Valea Morilor, după ce a atacat un alt patruped și o femeie, au fost întoarse organului de urmărire penală după ce au ajuns pe masa procurorului. Acesta solicită anchetatorului investigații suplimentare. Nu pot de mult
judecate din cadrul procesului penal, pentru că nu este adoptată o decizie marginea lui. Au fost stabilite careva omisiuni, respectiv procesul penal a fost returnat la Inspectorat de Poliție Centru pentru investigații suplimentare. Pentru investigații suplimentare, anchetatorii au la dispoziție 30 de zile. Acum două săptămâni, aceștia au transmis procurorului toate materialele acumulate cu îndemnul de a nu porni dosar penal pentru că nu există elemente ale unei infracțiuni. Cazul a avut loc luna trecută, iar camerele de supraveghere au surprins momentul în care bărbatul trage de mai multe ori în patrubet. Atunci, activiștii pentru protecția animalelor spuneau că acesta, dar și stăpânul pitbullului, trebuie trași la răspundere. 10 telefoane, ceasuri scumpe, arme și bani. Acestea sunt doar o parte din bunurile ridicate de procurorii anticorupție în urma perchezițiilor efectuate acasă la fostul viceministru al economiei și ex-șeful MOL Telecom, Vitalie Iurcu. Responsabilii de la procuratură spun că acesta nu se află în țară, dar va fi citat pentru a fi pus sub învinuire în dosarul pentru îmbogățire ilicită. Dacă nu se va prezenta, va fi anunțat în căutare. Imaginile surprinse în timpul perchezițiilor se vede cum ofițerii de la Spia intră într-un apartament care ar aparține unei rude de-a lui Vitalie Iurcu. În urma descinderilor, aceștia au găsit bani, suma însă nu este specificată. Potrivit Procuraturii Anticorupție, în urma celor 7 percheziții efectuate săptămâna trecută acasă la Vitalie Iurcu, dar și la rudele acestuia, au fost ridicate 10 telefoane mobile, peste 50 de suporturi optice, un laptop, un calculator, înscrisuri și mai multe documente. Procurorii spun că au fost ridicate mai multe obiecte valoroase care au fost cercetate de specialiști și s-a stabilit că acestea sunt probe în dosar. Oamenii legii au descins pe 26 noiembrie locuința lui Vitalie Iurcu. În urma perchezițiilor au fost reținuți doi complici ai fostului director de la MOL Telecom. Responsabilii de la Procuratura Generală ne-au spus că Iurcu nu a fost reținut pentru că nu se află în țară, dar unde anume este, nu știu. Acesta urmează să fie citat la procuratură, iar dacă nu se va prezenta, va fi dat în căutare. Potrivit ziarului de gardă, Vitalie Iurcu, fostul director al MOL Telecom în perioada 2009-2015, numit în 2015 viceministru al economiei, a reușit să adune în perioada când a condus una din cele mai mari companii de stat o avere impresionantă. Acesta deține o casă de lux, conduce un Porsche Cayenne, deține mai multe terenuri în Chișinău care valorează milioane de lei. Totodată, ziarul de gardă scrie că prin intermediari, în special prin intermediul unui nepot, este implicat în activitatea mai multor companii agricole. Tot prin nepotul său, Iurcu ar fi arendat jumătate de hectar de pădure lângă Ialoveni, pădure la care în 2014, în timpul orelor de serviciu, au muncit chiar angajații ai MOL Telecom plătiți din banii statului. Nu am reușit să luăm legătura cu avocatul lui Vitalie Iurcu pentru o reacție. Președintele raionului Drochia a fost amendat cu 3.500 de lei și lipsit de dreptul de a deține această funcție pe o perioadă de 7 luni. Decizia a fost luată de magistrații de la Drochia într-un dosar de exces de putere aflat în gestiunea CNA. Este dosar politic, prejdră. Hotărârea dată va fi contestată la Curtea de Apel Belt. Vedem totuși în urma contestației dacă în Republica Moldova mai există un sistem judecătoresc independent. Deci nu veți executa hotărârea primei instanțe? Păi bineînțeles că nu. Potrivit CNA, Vasilian ar fi eliberat o scrisoare de garanție în numele Consiliului Raional, chiar dacă nu avea împuterniciri în acest sens, oferind un ajutor de peste 100.000 de lei Asociației Pescarilor Amatori din Raion pentru procurarea puiilor de pește. Alexei Vasilian susține că a semnat actul după ce a fost aprobat de consilieri. Judecătorii care au pronunțat sentințele în cazul lui Ilan Șor și Vlad Filat au demisionat. Consiliul Superior al Magistraturii a aprobat astăzi 5 cereri de demisie, printre care și cea semnată de o judecătoare anchetată anterior pentru corupție. Toți au spus că pleacă din propria inițiativă, fără alte detalii. Galina Moscalciuc este unul dintre cei 5 magistrați care și-au depus cererile de demisie. Alături de alte 5 judecătoare, Moscalciuc a fost vizată în dosarul mitei pentru judecători. Ea a fost reținută în 2018 când era angajată la Curtea de Apel Chișinău, ulterior fiind eliberată și achitată. Moscalciuc a fost președinta completului de judecată care a examinat dosarul lui Vlad Filat, condamnat la 9 ani de închisoare. Iar în 2013, magistrata l-a achitat pe polițistul Ion Perju, acuzat că i-ar fi aplicat lovitura
natura fatală lui Valeriu Boboc, decedat în urma violențelor din aprilie 2009. Ulterior, Curtea de Apel Chișinău a anulat decizia. A demisionat și Andrei Niculcea, judecătorul care în 2018 l-a condamnat pe Vlad Filat la 9 ani de închisoare, iar un an mai târziu judecătorul l-a condamnat la 7 ani și 6 luni de închisoare pe Ilan Șor, însă a dispus ca pedeapsa să intre în vigoare doar după ce va deveni definitivă. Eliberându-l imediat de sub strajă din sala de judecată, cu condiția că nu este arestat legal în alte cauze penale. Andrei Niculcea este cel care a pronunțat sentința secretă de condamnare a fostului șef de la SIS, Vasile Botnar, vizat în dosarul expulzării profesorilor turci. Un alt judecător care pleacă din sistem este Boris Bârcă, de la Curtea de Apel Chișinău, la săfătoriul de magistrat, și Dumitru Gherasim, de la judecătoria Vâlț. Un alt magistrat care pleacă din sistem este Eduard Rățoi, care a activat la Curtea de Apel din Vâlț. CSM a înaintat demersurile spre aprobare în acest sens către Maia Sandu. Toți magistrații au menționat în cereri că pleacă din propria inițiativă, fără a oferi alte detalii. Procurorii au finalizat urmărirea penală pe un capăt de acuzare ce îl privește pe Alexandru Stoianoglu, în care îi este imputată depășirea atribuțiilor de serviciu. Pe acest capăt de acuzare, lui Stoianoglu este incriminat că la eliberarea din funcția procurorului Nicolae Chitoroagă, ex-șeful PC Cox, care era învinuit într-un dosar penal, a dispus achitarea indemnizației de concediere de peste 160.000 de lei și a prejudiciat astfel bugetul procuraturii. Stoianoglu este învinuit pe 5 capete de acuzare, printre care abuz de serviciu și fals în declarații. Procurorul general suspendat, care se află în arest, se declară nevinovat. Moment periculos pe o șosea din Strășeni. Un șofer a fost la un pas de a da cu mașina peste un biciclist, iar din imaginile surprinse părea că o face intenționat. Poliția s-a autosesizat și îl caută pe conducătorul auto. Din imagini se vede cum șoferul mașinii a intimidat de mai multe ori ciclistul, încercând să dea cu mașina peste el, până când acesta a ajuns de pe șosea pe Prundiș. Conducătorul auto și-a continuat apoi drumul. Unul dintre cicliștii aflați pe șosea în acel moment ne-a povestit cum s-a întâmplat totul. Automobilistul în cauză a hotărât să taie calea mașinii noastre, pilot, a frânat brusc în fața lui, ceea ce ne-a obligat pe noi să începem să frânăm. Unul din cicliști care era exact în față, șoferul a tras înspre el. El i-a dat cu mâna peste automobil. Ăsta a dat încă o dată în el și a mai dat a treia oară în el ca să încerce să-l dea jos de pe bicicletă și bănuiesc eu să-l învețe o lecție. Alex spune că echipa de circa 30 de sportivi circula în două rânduri, pentru că în unul, așa cum prevede regulamentul, s-ar fi format un rând prea mare și șoferii nu ar fi putut să facă depășirea. El susține că toți cicliștii purtau haine reflectorizante. Tânărul a făcut publică înregistrarea, pentru că nu este pentru prima dată când șoferii intimidează cicliștii. Pentru mine e o chestie personală, pentru că primăvara asta chiar am avut un coleg de echipă care a fost omorât de un automobilist care a trecut pe la semnul stop fără ca să se oprească. Probabil ar trebui revăzute și regulile de circulație, pentru că cicliștii, de exemplu, sunt obligați să poartă veste reflectorizantă în loc să oblige șoferii să oferă mai mult spațiu cicliștilor. Totul s-a întâmplat ieri la intrarea în Strășeni. Oamenii legii s-au autosesizat și ne-au spus că îl caută pe șofer. Agentul constatator urmează să stabilească cine este vinovat și ce riscă. Potrivit regulamentului circulației rutiere, șoferii care se antrenează într-o depășire trebuie să păstreze o distanță de cel puțin un metru în raport cu ciclistul. O excursie într-o peșteră din Criuleni s-a încheiat la peste 300 de metri adâncime pentru un tânăr care a rămas blocat. Salvatorii au intervenit ca să-l scoată. Cu ce s-a încheiat totul, aflați în jurnal. Toți doritorii de a se imuniza anticovid cu doza a treia au pot face începând de astăzi în capitală. Anunțul a fost făcut de Ion Ceban, chiar dacă Ministerul Sănătății a selectat anumite categorii de persoane pentru administrarea dozei suplimentare. Deocamdată, instituția nu a reacționat la decizia primăriei. Încurajăm în continuare toți locuitorii și oaspeții municipiului să se vaccineze cu doza 1, doza 2 și chiar de azi, 29 octombrie,
cure vaccinarea cu doza 3. Regulile rămân la fel, veniți în orice centru de vaccinare din capitală și puteți administra vaccin. Decizia a fost luată în contextul în care în țara noastră sunt suficiente doze de vaccin și există riscul ca acestea să expire, a spus Ion Ceban. Săptămâna trecută, Ministerul Sănătății a selectat anumite categorii de persoane pentru administrarea dozei suplimentare și anume lucrătorii medicali, personalul și beneficiarii azilurilor, persoanele în vârstă și cu comorbidități. În același timp, șeful Direcției Sănătatea primăriei a criticat ministerul pentru că a demarat abia acum administrarea celei de-a treia doză, spunând că în ultima perioadă se înregistrează un număr mare de infectări în rândul lucrătorilor medicali. Cu regret, chiar ieri a decedat o colegă noastră, un medic de familie din sectorul Buiucani, și probabil avem aici și o problemă cu faptul că nu am demarat mai rapid, anterior, revaccinarea cu doza cu doza 3. Am solicitat o reacție din partea Ministerului Sănătății, dar nu am primit deocamdată un răspuns. Doza 3 poate fi administrată la cel puțin 2 luni de la schema completă de vaccinare. Iar în luna decembrie, în fiecare weekend în capitală, vor fi organizate maratoane de vaccinare. Oamenii se vor putea imuniza într-un autobuz special amenajat, care va staționa lângă un restaurant din fiecare sector al orașului. În schimb, vor primi vouchere de consum în localuri, dar deocamdată nu este clar în ce sumă. Anunțul a fost făcut astăzi de primărie. Maratonul va fi organizat în parteneriat cu reprezentanții Horeca. O cursă contra cronometru a început pentru analizarea variantei Omicron a virusului SARS-CoV-2, a dat asigurări președinta Comisiei Europene. Marile companii farmaceutice au anunțat deja că au în plan să-și adapteze vaccinurile. Pfizer a anunțat că va putea dezvolta un nou ser în 31 de zile, în loc de cele 100 de zile anunțate anterior. În timp ce oamenii de știință se întrec în a înțelege consecințele variantei Omicron a COVID-19, una dintre cele mai importante întrebări este dacă această nouă versiune a coronavirusului poate depăși varianta Delta, dominantă la nivel mondial acum. And the scientists and manufacturers need 2 to 3 weeks to have a full picture about the quality of the mutations of this Omicron variant. Oamenii de știință știu că Omicron este diferit genetic de variantele anterioare, inclusiv variantele Beta și Delta, dar nu știu dacă aceste modificări genetice îl fac mai transmisibil sau mai periculos. Its ability to infect people who have recovered from infection and even people who have been vaccinated make us say this is something you got to pay really close attention to and be prepared for something that's serious. It may not turn out that way. Is the disease more serious than when you, for example, get infected with the Delta variant? That's point number one. Point number two are the antibodies that are induced by the vaccines that we are using. Omicron prezintă mult mai multe mutații față de Delta, așa cum arată prima imagine realizată și publicată de prestigiosul Spital Bambino Gesù din Roma. Varianta are aproximativ 30 de mutații în proteina de vârf a coronavirusului, ceea ce ar putea avea drept efect o răspândire foarte rapidă la oameni. What we know of the genome of the virus is really concerning. There are a lot of mutations there that we know help escape certain antibodies. It might also be a problem for some of the monoclonal antibody therapies that we've been using. So there is reason for concern, but again, we're going to have to wait. Cât despre simptomele infecției provocate de varianta Omicron, OMS menționează că deocamdată nimic nu sugerează că acestea ar fi diferite. Majoritatea pacienților din Africa de Sud au fost tratați acasă. Pe de altă parte, în cazul variantei Omicron există o diferență majoră față de cele deja existente. Pacienții nu-și pierd gustul și mirosul. Marile companii farmaceutice, dintre care Pfizer, Moderna, Novavax și AstraZeneca, au anunțat deja că au un plan să-și adapteze seruri. Este însă o operațiune de durată, iar o variantă modificată a vaccinului ar putea fi disponibilă la începutul anului viitor. We need to figure out if the vaccines need to be modified and all that stuff can be done fairly quickly because the vaccines are easily modifiable. Mai durează aproximativ 2 săptămâni până când cercetătorii sud-africani vor stabili dacă vaccinurile actuale sunt eficiente și încă 3 luni până când un nou ser va fi produs. Cercetat pentru îmbogățire ilicită, directorul termoelectrică Veceslav Eni a demisionat astăzi. Întreprinderea a făcut anunțul într-un comunicat, dar nu a menționat motivele deciziei. Săptămâna trecută, Veceslav Eni a fost recunoscut și audiat în calitate de bănuit într-o cauză penală pornită pentru îmbogățire ilicită. Procurorii susțin că au acumulat probe care ar demonstra că din 2015 cheltuielile directorului termoelectric au depășit veniturile înregistrate cu aproape 4 milioane de lei. Eni nu a reacționat la aceste acuzații.
Directorul Agenției de Inspectare și Restaurare a Monumentelor, Ion Ștefăniță, a fost demis. Acesta crede că a devenit incomod guvernării și spune că va continua să activeze independent. Am încercat să aflăm motivul eliberării din funcția lui Ștefăniță, însă ministrul Culturii nu ne-a răspuns la apeluri, iar secretarul de stat nu ne-a putut oferi detalii. Ion Ștefăniță ne-a spus că săptămâna trecută a fost sunat de secretarul de stat Ion Budeci și a fost anunțat că mâine va avea loc o ședință la Ministerul Culturii, unde se va discuta despre demiterea sa. L-am apelat pe domnul ministru ca să-mi confirme că este adevărat ceea ce a menționat domnul secretar de stat. Respectiv, evident că a fost o convorbire, ai spunem, de polemici care le-a adus domnul ministru, care le-am adus eu. Fiecare rămâne cu dreptatea sa. Eu consider că aici, la mijloc, este o butonare politică. Ștefăniță crede că principiile lui de muncă nu ar fi pe placul guvernării. Agenția de Inspectare și Restaurare a Monumentelor a spus lucrurilor pe nume. Noi am spus că suntem într-o situație avansată de degradare pe toate ruinile. Da? În țară noi avem turul conașilor ruinate. Și atunci când o structură a statului, în cazul nostru, medicul pentru monumente, agenția de inspectare și restaurare, spune că statul este vinovat, statul este impotent față de acest domeniu, evident că ei sunt incomod. Eu rămân cu domeniu, am fost cu domeniu și am fost și cu cetățenii Republicii Moldova, cei care dețin monumente, care au avut motivația să le conserveze, să le restaureze și birocrația, felul cum am votat în Consiliul Național Istoric, anume de aici pornim discuțiile. Am încercat să obținem o reacție de la Ministrul Culturii, însă acesta nu ne-a răspuns la apeluri, iar secretarul de stat Ion Budeci nu ne-a spus prea multe despre demiterea lui Ion Ștefăniță. Datorită activității care o are în cadrul agenției, nu putem da detalii. După ce va lua cunoștință domnul Ștefăniță cu ordinul semnat de domnul ministru, atunci va putea fi totul public. Agenția de Inspectare și Restaurare a Monumentelor este o instituție specializată, subordonată Ministerului Culturii, responsabilă de inspectarea pe teren a monumentelor de istorie, artă și arhitectură și a zonelor lor de protecție, precum și respectarea legislației în vederea ocrotirii monumentelor. Ion Ștefăniță a deținut funcția de director interimar al agenției din anul 2009, până atunci instituția funcționând doar pe hârtie, spune el. Din 2010, Ion Ștefăniță a coordonat proiectul Politici Eficiente de Protejare a Patrimoniului Cultural în Europa, realizat cu susținerea biroului UNESCO și a Ministerului de Externe al Italiei. De ziua leului moldovenesc, Banca Națională a pus în circulație 4 monede comemorative. Cea mai scumpă este din aur și este dedicată împlinirii a 200 de ani de la nașterea poetului Vasile Alexandrii, valoarea acesteia fiind de peste 8.000 de lei. Ca să le vadă toți doritorii, la Muzeul Băncii a fost astăzi ziua ușilor deschise. Avem moneda 200 de ani de la nașterea lui Vasile Alexandrii. Ea va completa seria de monede din Aleea Clasicilor, din Grădina Publică Ștefan cel Mare. Moneda este executată din aur, într-un tiraj limitat de 150 piese. Valoarea acestei piese în cazul dat depășește 8.000 de lei. Această monedă este cea mai prețioasă dintre cele 4 puse în circulație astăzi. Celelalte sunt din argint, una fiind dedicată omului de cultură Nicolae Iorga, iar alta savantului Eugen Coșeru. Are o valoare nominală de 50 de lei, un tiraj limitat de 200 de piese. Aveți și un certificatul de autenticitate trecute caracteristicile. Iar cea de-a patra monedă completează seria Cartea Roșie. Moneda este din argint, iar pe ea este reprezentat popâlnicul nobil, o specie de plantă inclusă în Cartea Roșie a Republicii Moldova. Are o valoare nominală de 50 de lei, care este indicată pe verso, și un tiraj de 300 de unități, una valorând astăzi aproximativ 770 de lei. Prețul acestor monede însă se schimbă în fiecare zi, fiind evaluate în funcție de cotația metalelor prețioase din care sunt bătute. Cât de repede se vând aceste monede? Ele sunt la mare căutare de către numismați, cei care și le doresc să le aibă în colecție personală, pentru că într-adevăr, sunt niște adevărate opere de artă. Cu această ocazie, la Muzeul Băncii Naționale a fost astăzi ziua ușilor deschise. N-au fost introduse toate
bancnotele odată, dar au fost introduse doar aceste trei bancnote de 1, 5 și 10 lei. Bancnotele erau de o culoare care reprezentau ansamblul tricolorului. Vizitatorii au fost curioși să afle unde se tipăresc leii. Este clar că batem monedele de altă parte, că Republica Moldova, Banca Națională, nu are monetărie proprie. Acești tineri au venit de la Centrul de Excelență Informatică și Tehnologii Informaționale. Au impresionat monedele din aur foarte tare și valoarea lor, sigur. Am impresionat monedele noi, dedicate de carte roșie. Eu mă gândesc că trebuie să fie mai multe așa de monede legate, adică cu natură. Guvernatorul Băncii Naționale susține că leul este într-un proces continuu de modernizare, iar unul dintre obiectivele instituției este să crească nivelul de utilizare a plăților cu cardul, țara noastră înregistrând progres în acest sens. La sfârșitul anului trecut, 4 din 5 locuitori a Republicii Moldova dețineau un card de plată. Astăzi sunt în circulație 2,3 milioane de carduri de plată. Leul moldovenesc a fost introdus în circulație pe 29 noiembrie 1993. Un tânăr de 21 de ani a rămas blocat la o adâncime de 350 de metri după ce a alunecat într-o peșteră din Criuleni. Potrivit salvatorilor, băiatul a plecat în excursie alături de prieteni. Misiunea de salvare a durat aproape o oră, iar tânărul a suferit o fractură la picior și a fost transportat la spital. Incidentul a avut loc aseară în jurul orei 19, potrivit salvatorilor. Tânărul se afla în peșteră cu trei prieteni, iar la un moment dat acesta a alunecat la o adâncime de 350 de metri. În acel moment au ieșit prietenii din peșteră și au contactat serviciul 112. În misiune au fost detașate trei echipe de salvatori și pompieri care au comunicat permanent cu tânărul și au evaluat starea acestuia. Operațiunea de salvare a durat aproximativ o oră, iar în urma incidentului băiatul și-a fracturat piciorul și a fost transportat la spital, la Chișinău. Potrivit salvatorilor, peștera surprizelor nu este o locație turistică, iar doritorii de a merge în excursie trebuie să o facă alături de un specialist. În cazul în care totuși aleg să meargă în anumite destinații, care la prima vedere par foarte interesante, dar pot fi cu siguranță periculoase, e bine să meargă în grupuri. Totodată, specialiștii recomandă folosirea echipamentelor speciale, printre care casca și lanterna. O furtună de zăpadă s-a abătut peste nordul Spaniei, ceea ce a dat serioase bătăi de cap șoferilor și autorităților deopotrivă. Zăpada a blocat peste 100 de drumuri, iar mașinile de mare tonaj nu au mai putut circula. De vină este furtuna Arwen, care a provocat probleme și în Marea Britanie. Nordul Spaniei se confruntă cu o puternică furtună de zăpadă care îi pune la încercare pe șoferi. Nivelul alertei de meteo a fost ridicat în țara Bascilor, Navara și Cantabria. 31 de provincii s-au aflat sub atenționări meteo de ninsoare, ploaie, vânt, valuri puternice, polei și temperaturi foarte scăzute. În unele zone din Navara, zăpada a ajuns până la un metru. Autoritățile au folosit peste 150.000 de tone de material antiderapant, însă cu toate acestea, ninsoarea a blocat circulația pe 140 de drumuri din nordul Spaniei. Meteorologii spun că se așteaptă ca efectele furtunii Arwen, care afectează aproape toată țara, să se facă simțite în continuare și părți din Regatul Unit au fost acoperite cu centimetri de zăpadă după ce furtuna Arwen a lovit Anglia și Scoția. Meteorologii prognozează că vremea rece și geroasă se va menține în ianuarie, ceea ce înseamnă că britanicii vor avea parte de un Crăciun cu zăpadă, cum rar se întâmplă. Bolnav de COVID-19, președintele ceh l-a nominalizat dintr-o cutie de plexiglas pe Petr Fiala în postul de premier după ce opoziția l-a înfrânt în alegerile legislative de luna trecută pe premierul în exercițiu Andreș Babiș. Miloș Zeman a fost adus în sala de ceremonie într-un scaun cu rotile de către un membru al personalului medical care purta echipament de protecție integral. Potrivit legislației cehe, un bolnav de COVID-19 este plasat în autoizolare pe o perioadă de 2 săptămâni. Zeman a fost testat pozitiv imediat ce a fost externat din spital, unde a fost internat la terapie intensivă din cauza altor probleme de sănătate. Potrivit Constituției cehe, președintele are atribuții ceremoniale, însă deține un rol important în formarea unui guvern.
A fost haos la un meci de fotbal din Grecia. Fanii au aruncat cu materiale pirotehnice din tribune și s-au dezlănțuit pe teren. Poliția a intervenit, iar arbitrul a oprit partida. Ce a urmat după, aflați la știrile din sport. Cel mai mare și impresionant patinoar din Rusia, dar și din Europa, și-a deschis porțile la Moscova, în pofida noului val al pandemiei care a lovit țara. 3600 de tone de gheață pe o suprafață de 20.000 de metri pătrați, luminițe multicolore și o atmosferă de basm. Totul este pregătit pentru pasionații de patinaj. Patinoarul de la centrul expozițional a devenit cel mai mare din Moscova și din întreaga Rusie. Întreaga alee centrală a parcului din jurul celebrelor fântâni este acoperită cu gheață. Suprafața este de 20.000 de metri pătrați. Anul acesta, spre deosebire de cel trecut, a avut loc o ceremonie de deschidere. Un amplu program cultural este planificat pentru tot sezonul. Уникальность катка ВДНХ – это его расположение среди исторических павильонов и музеев. И в этом году мы предложим нашим посетителям специальные комбо-программы, когда за один день можно будет и покататься на коньках, и посетить музеи, и другие интересные места на ВДНХ. Ай невое де 15 минуты са паркурч тоате алеиле патинуарулуй. Очень много и людей, и музыка, вообще все шикарно, нам очень нравится. Настроение чудесное, практически предновогоднее, несмотря на то, что сейчас только ноябрь, но уже хочется прям нарядить елку, закупиться подарками для близких и встречать 2022 год. Чувство необыкновенной радости, зимний день, наши друзья все в сборе, мы приехали к вам из Калининграда на открытие катка, ВДНХ, красота, зима, спасибо! Ура! Ура! И моя ласточка для финала, девочки. Так, держим ласточку. Până acum nu există măsuri restrictive speciale în capitala Rusiei, în ciuda valului mare recent de COVID. În acest weekend, rata infecțiilor a scăzut pentru prima dată din septembrie, deci deocamdată nici măcar un cod QR nu este necesar la patinoar. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Urmează emisiunea În profunzime cu Lorena Bogza. Nu uitați, dacă aveți informații care pot deveni o știre, puteți să ne contactați oricând la numărul de telefon 022213645. Iar dacă aveți imagini, le puteți trimite pe site-ul protv.md, dar și pe Viber, WhatsApp sau Telegram la numărul 079 400 508. O seară frumoasă!